Haideți că am ajuns și la micul dejun și vreau să vă arăt așa cam ce se găsește pe aici. Nu vreau să filmez foarte mult, că nu vreau să deranjez oamenii. Deci le-am cumpărat. Sunt 3, așa arată. 105 euro. De acolo le-am luat. Și am avut norocul ca la casă acolo să fie o româncă. Acestea sunt în altă direcție. E prima oară când un vaporetul e așa drăguț. Vine din cealaltă direcție, vine invers și... Exact. Ce vedem acolo, din ce știu eu, este Palatul Dogilor. Și scrie aici San Marco. Vedeți? Am ajuns. A fost 8 minute, 10. Bună dimineața, cu o nouă zi. Este vineri, 6 octombrie, ora 8:19. Și ne pregătim să mergem la masă. Ne-am făcut patul, am aranjat pe aici ce era de aranjat. Să scot totuși încărcătorul din priză. Nu uitați, trebuie să vă luați adaptoare, da? Ne-am luat 2 de la Horbach cu 10 lei fiecare. Și mai aveam noi unul acasă de când am fost prima oară în Italia. Adaptoare, da? Nu uitați. Ne-am făcut paturile, asta vă spuneam. Ne-am lăsat aici machiaje, nu știu ce, și așa mai departe. Vreau să vă arăt the view pe care îl avem noi dimineața. Și cam asta este view pe care îl avem noi. Cred că suntem cumva în spatele hotelului, așa mă gândesc. Și acolo cu siguranță sunt oameni care locuiesc. Și mi se par atât de drăguțe chestiile alea de vin de la balcoane. Pergole, nu știu cum se numesc. O să mă corecteze Cătălin cu siguranță. Și aici tot cred că de apartamente sunt. Și hotelul are și o parcare, să știți. Și noi asta vedem, de pe geamul de la baie se vede clădirea asta mă rog. Și străduțele lor, drăguțe și drăgălași. Și ei au ieșit, mă așteaptă în fața ușii, pentru că eu de obicei filmez dimineața. O să las și geamurile astea deschise ca să aerisească, nu suport să nu fie aerisită camera. Am lăsat și la baie, unul dintre geamuri nu se deschide. Unul dintre geamuri nu se deschide, paturile. Sunt atât de tari sartelele astea, mă dor umerii, eu dorm pe parte. Hainele puse, coșul de gunoi, am scos și astea din priză și să mergem la masă. Ei îmi spun acum, așa arată camera fără lumină, e destul de luminoasă, foarte multă lumină naturală. Și îmi spune acum că oare cartela au luat-o? Nu știu, hai să nu fim totuși închiși în... Da. Îmi spunea că vrea să cafea. Să vedem. Haideți să... Da, miroase ceva. Ați luat cartela? Și aici sunt scările pentru micul dejun. Și cred că acolo se servește micul dejun. Nu știu dacă pot să filmez sau nu. O să văd. Uite, sunt oameni deja. Și vreau să vă arăt așa cam ce se găsește pe aici. Nu vreau să filmez foarte mult, că nu pot să deranjez oamenii. Dar cam asta este... Și a venit doamna să ne întrebe dacă vrem să avem cafea și ceai. Cam asta este. Cam așa arată. Ne-am așezat la masă. Ne-a venit și cafea între timp. Avem aici 2 cappuccino. 3 de fapt, mai unul acolo. Și am luat de fiecare câte puțin. Avem omletă, niște cărnăciori, șuncă, măsline, pâine. Dar cred că și la fel plus unt și cașcaval. Eu nu mănânc ca așa ceva. Și cu toate astea, cappuccino este cu lapte. Și aici ceva dulce pentru toată lumea, suntem 3 persoane, deci cam așa arată. Am ieșit din hotel și văd că în fața noastră este un fel de târg, cred, ceva de genul ăsta. O să vă întorc imediat să vă filmez. Astăzi sunt eu la butoane și sunt cu telefonul meu pentru că Cătălin a primit ceva de la muncă și vrea să verifice, nu știu, nu întrebați. Vă întorc imediat să vedeți. Asta e un fel de... Nu știu, am mai văzut prin video tot felul de târguri de genul ăsta. Tot felul de târguri și tot felul de câini. Ca un fel de talciochi, aș spune. Mi se par interesante chestia astea, nu sunt perne. Dintr-un ciment vopsit, nu știu cum să vă explic. Și aici oamenii se duc. E un fel de târg de vară, de toamnă, de, nu știu, spuneți cum vreți. Poți să ții diverse chestii. Sper interesant, cu chestii făcute de ei, cu diverse... Miere. Da, miere, tot fel de nuci, semințe, pantofi, șosete, lingerie intimă, pantalonași și așa mai departe. Zici că este weekend, deși este doar vineri, adică
Da, eu nu știu sincer când au apărut toate astea, azi noapte. Pentru că Păi nu cred că au apărut azi noapte, cred că au apărut de dimineață. se poate. Și cred Bine, că cred este că au lucrat ceva- încă de la 4-5 dimineața. Da, nu cu cred că- siguranță. Uite cum sunt aranjate și uite că Și e lung, e până la stație de autobuz. Cosmetice, îndoielnice. Tot felul de lucruri. Pijamale de noapte. Nu cred că o să mai fie când ne întoarcem noi, dar vedem, ne uităm și noi după dacă e. Revenim de la la... 1 euro, la 2 euro, la 3 Revenim de la stația de autobuz să vedem de unde putem cumpăra... euro. Pesul de 20. Da, exact. Care am înțeles că e 35 de euro de persoană, dar vedem mai multe. Haideți că am ajuns la autobuz și ne tot uitam noi unde ar trebui să fie planeta respectivă, unde o să trebuiască să cumpărăm bilete și unde scrie ACTV, acolo este. Și o să trebuiască să luăm un pas din acela pentru 2 zile, zice Cătă, de 3 persoane. Mergem acum, traversăm. Nu traversați neregulamentar, oamenii ăștia au niște amenzi foarte mari, vă rog eu mult de tot. Astea sunt. Scrie Public Transport Tickets. Deci le-am cumpărat. Sunt 3, așa arată. Da, 105 euro. De acolo le-am luat. Și am avut norocul ca la casă acolo să fie o româncă și să vorbim numai în foarte română. drăguț. De fapt, nu. Noi am vorbit în engleză, am spus că vrem un Hai. pas, a plecat autobuzul, nu cred că mai L așteptăm pe următorul, la cât Da. vine e la... scrie acolo. La 10 minute. Nu, 10 la minute. și 46, da. Da. Bun, Deci din fiți 10 în atenți. 10 minute. Ce ne-a zis doamna? În felul următor. Se activează de fiecare dată când urci în autobuz. Le-ai activat la autobuz, le-ai activat la vaporeto, activați-le constant, că nu se știe niciodată. Dacă îl stricați, îndoiți, orice, păstrați, vă rog eu mult, ambele chitanțe, ca așa ne-a zis doamna, foarte drăguță, ce mă bucur că a fost româncă, îi mulțumim. Păstrați ambele chitanțe în baza chitanțelor, puteți să le schimbați cartolinele astea oriunde, la orice sediu, la oriunde. Și aici, și în Veneția, și la Burano, e oriunde. Fără astea, nu faceți nimic. Fără astea. Am plătit cu POS 105 euro, însemnând 522. Oh, A fost Am bun făcut, cursul oricum. Da. am pune un calcul. Și cât am... 10 minute maxim? Da, am stat cam, mi se pare că am stat mult. 15 Încă minute? o chestie, trebuie să vă luați bun de ordine, ăsta. Eu, dacă nu-l vedeam pe un domn în fața mea, nu știam ce e la Cătălin, că nu, eu nu mai vreau să cumpăr bilet de o zi. Stai mă, băiatule, că nu e... Da. Ideea e că o plimbare de 75 de minute cu Vaporetto în Veneția e undeva la 9 euro jumate și nu prea se merită. Că nu cred că în 75 de minute ai timp să vizitezi Murano, Burano. Haideți că am ajuns până la urmă la autobuzul acesta, la Vaporetto. Pe acesta ar trebui să-l luăm noi, că scrie San Marco 1 și câte stații sunt? Aici, deci 1, 2, 3, 4, 5, 6 Dacă am luat sau 1, 5. dar văd că acolo pe tabelă scrie să luăm 2 Așa. și ăsta tot în San Marco merge, cred. Ok, și care e 2-ul? Uite acolo. Da, în 5 minute, uite sus. Cum trebuie să intrăm? Dăm cartela. Ia. Trebuie să te închidă, bănuiesc. Ceva e deschis. Vin aici la asta. Așa. Și haideți să vedem. Ah, s-a deschis. Și aici așteptăm cu toată lumea care așteaptă. Uite, scrie acolo în față ceva, dar nu știu, nu văd ce. 1, cred că scrie. 1. Hai că vedem. Da, Uite, scrie unu. pe el unul acolo. Uitați, nu e asta. Haideți că zice Cătălin că vine Doiul scrie pe... doiul. Uitați. Scrie în fața lui pe el. Să vedem la map, la Și Maps să acolo. vedeți, să vedem la hartă cum ar veni, pe lateralul lui dacă scrie și sigur scrie. Dar nu vreau să-i filmez pe moment să n-am. A țipat o domnișoară ieri după noi. Filmat-o sau nu știu cum țipa. Eu nu mi-am dat seama, n-am crezut că vor ce pentru noi. Uite, și aici în lateral au... Estoma se numește. Stația Estoma. Și Rialto. Am făcut o poză oricum. Acestea sunt în altă direcție. E prima oară când luăm Vaporetto, e așa Ăsta vine drăguț. din cealaltă direcție, vine invers și... Exact. Și noi mergem în cealaltă parte, practic. Doiul așteaptă și el să intre la Da. să ia pasageri. vezi? Exact. Unul se duce, celălalt se întoarce. E același... Și scria pe tabelă că vine în 5 minute, dar cred că a venit în 3. În 3 minute, da.
nu știu dacă se va auzi, dar ce vedem acolo, din ce știu eu, este Palatul Dogilor. Și scrie aici, San Marco, vedeți? Am ajuns. A fost 8 minute, 10. Cred că am fi mers de ne cădeau picioarele din gât, efectiv. Foarte frumos arată. Deci nu, credeți-mă, nu aveți de ce să luați gondolă, decât poate dacă vă doriți o frumoasă experiență doar pentru voi. Dar la prețurile respective mi se pare cam și nici măcar nu-ți cântă. Adică îți dau 100 de euro ca să te uiți la mine pe bune. Bine, 100 de euro am înțeles că e doar pentru noapte. O să lăsăm lumea să treacă și o să mergem. Este 12 fix, am ajuns, nu știu dacă vedeți, dar el se învârte acolo să lovească cu ciocanelul. Am ajuns în faimoasa piață San Marco. Este atât de aglomerată și mi se pare atât de mică, eu mă așteptam să fie mult mai mare, nu știu de ce. Haideți să vă dau așa să vedeți. Se așteaptă la cozi întregi și cam asta e atmosfera. Vreau să vă dau pe 0,5 să vă ridic sus, să vedeți. Cred că am prins un porumbel. Și sunt cozi peste tot, se așteaptă peste tot. Nu știu dacă vedeți acum face cel din față. Hai că se vede ceva. Mi se pare foarte, foarte aglomerat. Nu că extrem. Și e foarte aglomerat pentru că cumva în zona asta de mijloc se reabilitează, nu știu ce da, se... și asta e adevărat. Și acolo se vede undeva. Refac... Sunt peste tot felul de piloni, tot felul de... Nu, e în refacere, că mă gândesc că au sute de ani, îți dai seama, nu poți să le lași așa, mai ales că sunt vizitate de oameni, totul se tocește, marmura aia, trebuie refăcute. Dar parcă, nu știu, e fură din magie, nu știu, mă așteptam la ceva grandios. Nu că nu ar fi, mă așteptam ceva mult mai interesant mai sunt mare. canalele și gondolele. Da, exact. Haideți că o să facem și noi niște poze și revenim.